Un portret tragicomic al României comuniste, Balanța a avut premieră la Cannes în 1992 și marchează începutul colaborării lui Lucian Pintilie cu producătorul Marin Carniț. Ne face deosebită plăcere să-l avem printre noi pe Marin Carniț. Vă rog frumos! C'est moi qui tiens à vous remercier de m'avoir invité. Et je suis très heureux d'être parmi vous et d'être à Bucarest. C'est une ville où je suis né il y a très longtemps. Je vous laisse traduire. Eu vă mulțumesc, vă mulțumesc că m-ați invitat și sunt foarte bucuros să fiu cu dumneavoastră și să fiu la București, pe orașul în care m-am născut acum foarte mulți ani. C'est évidemment très douloureux pour moi de revenir dans cette ville où j'ai beaucoup de souvenirs d'enfance, mais je tenais absolument à revenir pour cet hommage à Lucian Pintile. E foarte dureros să revin în acest oraș în care am multe amintiri din copilărie, dar am ținut neapărat să mă întorc pentru acest omagiu lui Lucian Pintilie. Pour moi, Pintile est un des plus grands réalisateurs avec qui j'ai pu travailler. Pentru mine, Pintilie este unul dintre cei mai mari regizori cu care am lucrat. Et grâce à vous, grâce à cette invitation, j'ai revu Le Chêne il y a quelques jours. Și datorită dumneavoastră, datorită acestei invitații, am revăzut Balanța acum câteva zile. Et j'ai redécouvert ce film que je n'ai pas eu la chance de produire, mais que j'ai eu la chance de distribuer et de montrer dans le monde. Și am redescoperit acest film pe care n-am avut șansa să-l produc, dar pe care am avut șansa să-l distribui în întreaga lume. Et j'ai pu relire complètement autrement ce film par rapport au moment où je l'ai vu pour la première fois. Am putut astfel să-l citesc din nou, să-i dau o altă interpretare față de momentul în care l-am văzut prima dată. Et j'ai été absolument ébloui, beaucoup plus ébloui que la première fois où j'ai vu ce film en compagnie de Lucian Pintile. Și am fost uimit, absolut uimit, mult mai uimit decât am fost prima dată când am văzut acest film în compania lui Lucian Pintilie. C'est un film totalement moderne. Et le film que j'avais vu quand j'ai participé à la production et que je l'ai distribué, c'est un film qui était inscrit dans l'histoire récente de la Roumanie, c'est-à-dire Ceausescu et sa chute. Este un film cât se poate de modern, dar în momentul în care l-am văzut, când participam la producerea sa și la distribuție, era un film din istoria recentă care se referea la Ceaușescu și la căderea sa. Et le film que j'ai vu là, il y a quelques jours, c'est un film sur notre avenir et non pas sur notre passé, et c'est sur l'apocalypse qui nous attend. Dar filmul pe care l-am văzut acum câteva zile este un film despre viitorul nostru, nu este un film despre trecutul nostru, este un film despre apocalipsa care ne așteaptă. Je vous parlerai un peu plus longuement de cela tout à l'heure, parce que je sens que le monsieur à droite, là, il veut me poser une question. Dar eu voi vorbi despre asta puțin mai încolo, pentru că acum simt că domnul de aici, din dreapta mea, dorește să pună o întrebare. Care a fost prima voastră reacție când ați văzut un film de Lucian Pintilie și ce v-a atras? Și care film? Je vais vous raconter, parce que c'est très intéressant par rapport à l'intelligence et au talent de Lucian. Je ne connaissais pas Lucian. Et le producteur avait du mal à terminer le film. Il me dit, écoutez, voilà, je voudrais vous montrer quelque chose. Le film de Lucian Pintile, premier film roumain, après Ceausescu.
Vă voi povesti cum m-am întâlnit cu el și cum am întâlnit cu inteligența și talentul său. Producătorul care lucrase la film nu putea să-l termine, avea probleme să-l termine și mi-a zis: haideți să vedeți filmul, este filmul unui român, al lui Lucian Pintilie și vorbește despre căderea lui Ceaușescu. Lucian était là, il me présente, dit bonjour, en français. Et je vois le film, que je trouve extraordinaire, et en sortant, je dis à Lucian, il y a un problème. Je vois Lucian se crisper, verdir, devenir très pâle, et dit: quel problème? Votre film est trop long. Comment trop long? Oui, il est magnifique et trop long. Et il faut, j'enveloppe tout ça dans des périphrases, dans des mots, etc. Je dis: il faut couper. Et il faut couper beaucoup. Așadar, producătorul face cunoștință cu Lucian Pintilie, îmi spune bună ziua în franceză, văd filmul, filmul nu-mi place, iar apoi îi spun lui Lucian Pintilie, aveam o problemă. Și îl văd că se crispează, că se înverzește, că devine palid și mă întreabă: dar ce problemă? Îi spun: filmul nostru este minunat, dar e prea lung. Cum adică prea lung? Și atunci încep să mă înfrumusețez vorbele, să spun de fapt același lucru, dar mai altfel și spun: trebuie tăiat și trebuie tăiat mult. Et au fur et à mesure que je lui parlais, et je lui ai parlé pendant 2 heures pour lui expliquer mon point de vue, j'avais de plus en plus honte. Și pe măsură ce îi vorbeam și îi explicam punctul meu de vedere, la un moment dat trecuseră deja 2 ore, început să-mi fie din ce în ce mai rușine. Car cet homme qui avait tenu tête pendant des années en sacrifiant son travail de cinéaste à la dictature, qui avait refusé toute coupe, la moindre coupe que un producteur, l'État, etc. pouvait lui demander, j'étais moi en train de lui demander de couper dans son film. Moi, le capitaliste libéral ou libertaire, je ne sais pas, j'étais en train de lui demander de sacrifier son film. Mi s-a făcut rușine pentru că omul ăsta, cineastul ăsta care atâția ani rezistase regimului comunist și se opusese oricărei tăieri din filmele sale pe care le-ar fi putut cere un producător comunist, e bine, eu, producătorul capitalist, eram pe care să-i cer acest lucru, să taie din filmul său. Et en même temps, je savais que je me comportais en fait comme ce qu'on appelle en France un élagueur, c'est-à-dire quelqu'un qui coupe les arbres pour qu'ils naissent, pour qu'ils se développent mieux. Dar în același timp știam că mă comport sau făceam ceea ce face un om care taie copacii, dar doar pentru a-i face să crească mai bine. Après 2 heures et demie comme ça de discussions très difficiles, très pénibles pour lui et pour moi, enfin plus pour lui que pour moi, on se quitte et il me dit: je vous rappelle, je vais réfléchir, je vous rappelle. După 2 ore și jumătate de discuții grele, mai grele poate pentru el decât pentru mine, ne-am despărțit și mi-a spus, el spunându-mi: mă voi gândi la ce mi-ați spus și vă voi suna. 2 jours après, il m'appelle et il me dit: écoutez, j'ai réfléchi, vous avez peut-être raison, j'ai peut-être raison, je vous propose de montrer le film tel qu'il est dans sa durée, c'est-à-dire avec 20 minutes de plus, parce que je lui ai demandé de couper un morceau entier du film, pas des petites coupes,
vraiment un morceau. Et je vais le montrer à Bucarest, à des spectateurs, et c'est eux qui vont me dire ce qu'ils en pensent. După 2 zile m-a sunat și mi-a spus aveți dreptate, poate aveți dreptate, poate am și eu dreptate, dar ceea ce voi face este, am luat hotărârea să pun filmul să fie proiectat la București. Eu îi ceream să taie vreo 20 de minute, deci nu erau doar așa bucățele mai mici, fragmente, ci ceream să taie o bucată importantă. Și el a zis să-l vadă spectatorii, să vedem ce cred ei. Je lui dis, c'est nouveau pour moi, j'ai encore jamais essayé. Je sais que les Américains font comme ça, mais moi j'ai jamais fait. Essayons. Et on s'est rappelé 2 semaines ou plus après. I-am zis, e nouă această manieră de a lucra pentru mine. Știu că americanii o practică, dar eu n-am mai încercat-o niciodată. Dar haideți să vedem ce se întâmplă și ne sunăm 2-3 săptămâni după. Et là, il me dit, c'est vous qui avez raison, les spectateurs trouvent effectivement le film trop long, et je pense que ce que vous me proposez comme coupe, c'est ce qu'il faut faire, et il a coupé. A sunat și mi-a spus, cred că dumneavoastră aveți dreptate, pentru că spectatorilor li s-a părut filmul prea lung. Și atunci ce îmi propuneți să tăiem, haideți să tăiem. Et nous avons évidemment continué à nous occuper, à sortir, à nous battre pour le film. Mais ce qu'il ne savait pas, c'est qu'il venait de passer un test extrêmement important à mes yeux. Și apoi am continuat să ieșim împreună, să discutăm, să ne zbatem pentru film. Însă, ce nu știa el, era că trecuse un test cât se poate de important în ochii mei. C'est que les réalisateurs qui acceptent de faire ce travail de deuil, ce travail très difficile qui est de couper ces branches qui peuvent être très belles mais inutiles et qui peuvent tuer l'arbre, ces réalisateurs sont peu nombreux et c'est à mes yeux les très grands réalisateurs. Și care e testul? Bine, cineaștii care știu să facă această muncă, care știu să se îndolieze, adică să taie niște ramuri foarte frumoase, însă care poate nu duc nicăieri, sunt puțini, iar el era unul dintre ei. Et c'est à ce moment-là que j'ai décidé de continuer de travailler avec Lucian Pintile. Et nous avons fait 4 films ensemble. J'ai mis longtemps à répondre à votre question, excusez-moi. Și atunci am hotărât să continui să lucrez cu Lucian Pintilie și am făcut 4 filme împreună. Sper că am reușit să răspund întrebarea noastră. Care a fost reacția publicului internațional la filmele? Nous avons montré le film, j'ai fait, difficilement d'ailleurs, sélectionner le film à Cannes. Et là, ça a été une de mes plus grandes humiliations, la honte pour moi absolue. Filmul am făcut să fie selecționat la Cannes și a fost una dintre umilințele pe care le-am îndurat, a fost una dintre rușinile mele cele mai mari. C'était très peu de temps après la disparition de Ceausescu. Et il y avait à Cannes 3000 journalistes, peut-être plus. Et nous avons dû annuler la conférence de presse parce qu'il n'y avait pas de journalistes pour venir écouter Lucian Pintile. Era la puțin timp după căderea regimului Ceaușescu și a trebuit să anulăm conferința de presă, deși erau poate peste 3000 de jurnaliști la Cannes.
pentru că nu venise niciunul la conferința de presă cu Lucian Pintilie. Et pour la projection de presse qui avait été mise un après-midi, comme ça, pour se débarrasser du film, il n'y avait pas un seul photographe, pas un seul journaliste sur les marches du palais. Et je ne l'ai jamais dit à Lucian, mais j'ai dû payer des figurants pour faire les photographes, pour faire la montée des marches. Iar la proiecție care de altfel fusese programată într-o după-amiază, la o oră oarecare, doar așa ca să ne scăpăm că l-am proiectat, și acest film, nu venise niciun fotograf, nu venise niciun jurnalist și lucru pe care noi le-am spus lui Lucian, trebuie să plătesc figuranți astfel încât să pară că sunt oameni care urcă pe covorul roșu la Cannes. Et je pense que c'est important de savoir ça, parce que le cinéma, ce n'est pas que le prestige, l'argent, les montées de marche, etc. Il y a aussi beaucoup d'humiliation et de violence. Et là, c'était une violence extrême à l'égard d'un metteur en scène énorme, très, très, très important, et aussi d'un film qui est un des plus grands films pour moi de l'histoire du cinéma. Și cred că trebuie să spunem și astfel de povești, pentru că unii cred că cinematografia înseamnă doar prestigiu, bani, urcatul dreptelor la Cannes în triumf, dar de fapt cinematografia înseamnă și umiliri, înseamnă violență, iar aceasta a fost, după părerea mea, o violență extremă față de un regizor extraordinar și față de un film care mie mi se pare cu totul remarcabil. Le film ensuite en France, je l'ai distribué en France, et ça a été un grand succès. Les spectateurs ont été beaucoup plus attentifs que les critiques ou les journalistes de Cannes. Apoi am distribuit filmul în Franța și a fost un mare succes, spectatorii fiind mai doritor să-l vadă decât criticii și jurnaliștii de la Cannes. Et le film a eu un certain succès dans le monde entier. Filmul a cunoscut povarte de succes în lumea întreagă. Pe toată durata colaborării dumneavoastră cu Lucian Pintilie, ce ați observat că s-a schimbat, dacă s-a schimbat ceva, felul cum el aborda temele sociale, dar în special felul cum politica era construită în film? Je ne sais pas s'il a tellement changé. Il y a un film de lui que je n'ai pas voulu faire. C'est le film sur le tortionnaire. Mais ça, c'est parce que moi, je suis sur des positions éthiques très particulières dans ce domaine. J'ai peut-être absolument tort, mais ça, c'est vraiment une discussion d'intellectuel, c'est une discussion sur le contenu. Sinon, tous les films que nous avons faits ensemble étaient en fait, et sont maintenant, et je me rends compte maintenant, des films sur ce qui est de plus en plus présent, à mon avis, c'est cette extrême violence non seulement des institutions, mais des systèmes politiques qui broient les individus ou qui essayent de broyer les individus. Et il y a toujours dans ces films des gens qui résistent. Et c'est ça qui est important, c'est qu'ils ne se laissent pas broyer. Nu știu dacă s-a schimbat de-a lungul timpului, oricum, de-a lungul cooperării mele cu el am refuzat să fac un film, cel cu Torționarul, pentru că în anumite chestiuni etice le-am discutat intens, poate că am greșit.
Dar oricum, am refuzat să fac acel film. Însă, vorbind despre filmele sale, au fost și sunt filme care ne arată o extremă violență. Extremă violență din partea instituțiilor, dar mai ales a sistemelor politice, divizilor. Și de fiecare dată, Lucian Pintilie voia să arate că sunt indivizi care rezistă. Ce a însemnat pentru dumneavoastră colaborarea cu domnul Pintilie și ce, din părerea dumneavoastră, înseamnă cinemaul lui Lucian Pintilie pentru cinemaul mondial, dar în special pentru România? Pour moi, le cinéma, le vrai cinéma tel que moi je le conçois, est un peu comme dans La guerre du feu, vous savez, ce livre que vous avez peut-être lu, où des gens du préhistorique essayent de protéger une petite flamme pour pouvoir survivre. Pentru mine, cinematografia, așa cum o înțeleg eu, este ca în războiul pentru foc, când oamenii din preistorie încercau să păstreze această flacără pentru a putea supraviețui. Et je crois que, je suis sûr que Lucian fait partie de ces artistes qui ont rallumé la flamme et qui lui ont permis de continuer d'éclairer les rues et les maisons. Lucian face parte dintre acei artiști care au știut să reaprindă flacăra și să continue să lumineze străzile și casele. Il n'y avait plus de cinéma roumain, il n'y avait plus d'auteurs roumains, ils étaient dans le silence ou en exil ou morts. Et Lucian a non seulement marqué l'histoire du cinéma roumain et mondial, mais je crois qu'il a permis la naissance de ce grand cinéma roumain que vous avez actuellement. Lucian a dat naștere din nou cinematografiei românești pentru că a reaprins acea flacără, pentru că regizorii români nu mai exista cinematografie de autor, toți căzuseră în tăcere sau erau în exil sau erau morți deja. Iar Lucian a marcat cinematografia românească și mondială prin filmele sale, dar apoi a și renăscut cinematografia română așa cum o aveți în prezent. Je vois qu'il y a beaucoup de jeunes dans cette salle. Et ce que je voulais vous dire, c'est que c'est maintenant à vous de vous battre pour faire vivre cette flamme et la continuer, et lui permettre de continuer à se développer et à ce qu'il y ait d'autres films et d'autres créateurs, parce que la Roumanie en a besoin, mais le monde entier en a besoin. Pentru că sunt tineri în sală și vă spun că este acum rândul dumneavoastră să vă bateți, să țineți flacăra aprinsă, să dezvoltați acest tip de cinema, pentru că România are nevoie de el, dar lumea întreagă are nevoie de el. Et voilà, je crois qu'il faut que vous voyez le film. Merci.